domnului Daniel Mazilu pentru această introducere. Pentru că am iubit de Gheronda și de stareți, într-adevăr, în Ortodoxie, ceea ce este esențial pentru deșernământul duhovnicesc este Părintele Duhovnicesc. Deci, Părintele Duhovnicesc, pentru că acest cuvânt, discernământ, în limba greacă este diakrisis. Crisis înseamnă judecată. Dia este, înseamnă judecată întru. Adică atunci când vrei să analizezi mai ales starea ta sufletească, ai nevoie de o altă instanță, ai nevoie de Dumnezeu, însă Dumnezeu îți dăruiește discernământul tocmai prin acest gherunda, prin acest stareț, prin acest înțelept. Și noi trebuie să spunem, în Ortodoxie, să știți că esențială este întâlnirea cu Părintele care te naște într-o credință și prin care primești discernământul duhovnicesc. Este foarte important acest lucru. Pentru că aminte, fiecare devine criteriul său. Fiecare nu crede în Dumnezeu și avem foarte mulți. Apropo de Evanghelia de astăzi. Acum, să nu se creadă că Mântuitorul se referă la lipsa oricărei dimensiuni rituale a vieții. Nu, Mântuitorul se adresează, în primul rând, oamenilor din vremea sa și mai ales cărturarilor și fariseilor care căzuseră într-un formalism. Așa cum se întâmplă și nouă astăzi, de multe ori. Formalismul acesta prin care să crezi că spectacolul ține loc de realitate. Și de multe ori, chiar și noi preoții, și uneori și credincioșii, probabil, dar vă spun ce se întâmplă cu noi preoții, facem poate uneori prea mult spectacol și poate ne complacem în acest spectacol, dar interiorul nostru poate că nu este atât de cufundat în realitatea duhovnicească, în realitatea dumnezeiască. De ce spun acest lucru? Mântuitorul ne spune că există o liturghie lăuntrică, intră în cămara ta și închizând ușa, roagă-te Tatălui tău în taină, adică n-a spus, și Tatăl tău care vede în taină îți va răsplăti ție, dar în același timp nu înseamnă că dimensiunea rituală a vieții este exclusă. Nu înseamnă că avem și această judecată superficială și majoritatea celor care se consideră, mă rog, intelectual de elită, spun, ce spun la biserică? Așa, babele alea care fac nu știu câte metalii și nu știu ce, acolo le vezi așa și sunt răutăcioase și așa mai departe. Acum nu știm ce simt babele în momentul în care fac metalii, dar e adevărat că sunt unii care nu sunt mai puțin farisei care spun, păi, ce eu mă duc la biserică, nu știu ce, mie, eu am Dumnezeul meu. Fim serioși, nu trebuie să ne manifestăm. Nu, ne manifestăm, evident, dar nu farisei. Pentru că dimensiunea rituală a vieții vedem că este prezentă în Ortodoxie. De ce? Pentru că avem închinăciuni, avem metanii, avem sărutarea Sfintelor Icoane și asta nu este fariseism. Deci trebuie să facem distinția între formalism, spectacol, și ceea ce înseamnă dimensiunea rituală a vieții, care ține de mistica creștină. În postul mare, vedeți, metaniile sunt 40 de metanii și așa mai departe. Rugăciunea Sfântului Efrem Sirul, dacă nu mă înșel, cred că de 20 ori pe zi se spune, în contextul anumitor laude bisericești. Deci trebuie să facem această distinție. Pe de altă parte, discernământul duhovnicesc, cum am spus, ține de întâlnirea cu duhovnicul. Mă întreba cineva, chiar un scriitor mare, nu-i dau numele acum, ne-am întâlnit la o seară cu despre Augustin Buzura la facultate și mi-a zis, Părinte, să știți că eu nu prea sunt receptat așa, literatura mea este, sau romanele mele sunt greu de înțeles. Eu mă asemăn, mă revendic așa, cu Nietzsche și Dostoevski. Și a, zic, eu frumos cu Dostoevski, pentru că, zic, Dostoevski este mai întâi evanghelic, fiecare text, fiecare roman are un motiv evanghelic, cum la demonii, vindecarea demonizatorilor și așa mai departe, și Dostoevski este filocalic. Și când auzi de filocalic, ce e asta în fel filocalic evărit?
Deci cum? L-aș citi pe Dostoievski și l-ați înțeles că este filocalic? Este filocalic, zic, vă dau un exemplu, acolo de Gheronda. Starețul Zosima. Starețul Zosima este tipul Gherondei. Este cel la picioarele căruia stă Aleoșa și vin toți necăjiții, toți oamenii care, în ciuda aspectului de iad al lumii acesteia, totuși, starețul Zosima este cel care le spune în această lume este prezent Hristos. În această lume există lumina Harului și a providenței dumnezeiești. În ciuda faptului că Ivan Karamazov le spune tuturor, cu raționalismul lui, frate, nu are nimic Dumnezeu cu lumea voastră. O fi el, poate fi undeva în transcendența lui, dar aici nu. Aici nu are nicio treabă Dumnezeu. Nu vezi cât de strâmbă lumea, suferă nevinovații, inocenții și așa mai departe. Deci, nu vrea să creadă acel domn, care e mare scriitor, de altfel, vezi că e fiul de popă greco-catolic și noi ortodoxi și cam aderăm așa cu filocalia. Domnule, dar zic, uitați, dacă citiți numai învățăturile starețului Zosima, veți găsi acolo foarte multe sfaturi din filocalie. Cele mai multe adevărat din Sfântul Isaac Siru. Și zic, cum spuneți că nu e? Dar cum a cunoscut Dostoievski filocalia? Păi dacă Paisie Velicicovski a tradus filocalia în limba rusă, pentru că el a tradus filocalia în limba rusă, și așa se face că la Optina, spre exemplu, unde era starețul Ambrozie, avea filocalia în limba rusă. A fost tradusă și în limba română. Și când i-am spus, domnule, știi ceva? Eu am o credință, ca ortodox. Dacă Dostoievski nu s-ar fi întâlnit cu starețul Ambrozie de la Optina, Dostoievski n-ar fi fost Dostoievski. Adică cel mai mare scriitor creștin ortodox. Și lucrul acesta mi l-a dezvăluit prima dată Părintele Stăninoae, care regreta, spunea, îmi pare rău, dar noi nu avem un scriitor creștin de talia lui Dostoievski. Și, deci, până la urmă, Gheronda, starețul este cel care te naște. Trebuie să te nască cineva în credință. Dar, atenție, nu totdeauna vorbim despre un discernământ, cum a avut Ambrozie, ci vorbim despre ceea ce spune, și cred că acesta este lucru foarte important, noi ortodoxii vorbim despre harisma duhovnicească, dar în același timp nu avem niciodată concepția infailibilității. Indiferent, chiar dacă este el duhovnic. Și cred că Părintele Rafael Noica, pe care eu mă bucur că ne l-a dat Dumnezeu pe Părintele Rafael, pentru că el dovedește un discernământ duhovnicesc deosebit. Și mai ales în ceea ce ne privește pe noi duhovnicii. Pentru că noi nu mai avem încredere. Și mai mult decât atât ceea ce ne... nu știu. Avem o problemă și noi. Avem complexele noastre. Și vreau să vă dau un exemplu. Părinții din... Preoții din Alba, județul Alba, pe când era acolo în altul Andrei Andreicuț, și-a pus problema dacă un duhovnic în secolul 21 poate să mai fie duhovnic adevărat dacă nu are studii de psihologie, de psihanaliză și de toate celelalte. Cum adică, fiind în secolul 21, trebuie să fie un pic așa mai... Adică să fi văzut și Robocop, să știi ceva așa acolo. Și atunci, ei au propus așa. Propuneau unii dintre ei care erau mai... A zis, domnule, uite, hai să înființăm o școală de duhovnicie, vreo 3 ani să dureze, după, în facultate nu fac nimic. Toată lumea se vaite că nu face nimic. Și Părintele Rafael Săracu, ce să spune? Zice, dragii mei, adică vă rătăciți niște în scripturile. De ce? Pentru că, da, e bine să înființești o școală, zice, bani, nu știu ce, osteneni, cheltuială, dar nici acum nu se știe dacă va ieși un duhovnic bun. Și zice, știți, eu când eram mirean și mă spovedeam, nu mi-am pus niciodată problema dacă duhovnicul meu este păcătos. Mă duceam la el și aveam încrederea că Dumnezeu îmi dă prin el și sfatul pe care îl aștept de la Dumnezeu și în același timp și iertarea de păcate, absolvirea de păcate. Dar zice, într-adevăr, când am devenit eu însumi duhovnic, mi-a pus problema, Doamne, dar cum să nu duc eu în rătăcire un suflet care mi este încredințat. Eu știu că sunt de păcătos, știu că sunt de ignorant, de nepriceput, de neștiutor și așa mai departe. Și atunci, Părintele Sofronie,
m-a făcut să înțeleg un lucru. Minunea pe care o face Dumnezeu în biserică, în biserica ortodoxă, noi vorbim despre duhovnicie în biserica răsăritană, este mântuirea păcătoșilor prin păcătoși. Mântuirea păcătoșilor prin păcătoși. Adică, în această taie a duhovniciei, trebuie să înțelegem că nu e, de fapt, contabilizare de păcate aici. Nu vorbim numai de contabilizare, te duci, mă duc la popa de la Dorobanți, după aia vin la precupeții noi și așa mai departe. Asta e anonimat colectiv. Promovăm și noi așa ceva, pentru că noi avem. Suntem și aici în VAT, când vin la, la policlinică aici, ne întâlnim în săptămâna patimilor, mai ales că sunt foarte mirați că noi stăm mai mult cu cineva pe care nu-l cunoaștem sau cum. Și atunci vine, ce păcate are ăsta de-l ții atâta părinte? Că am treabă, adică am fost la policlinică și mă duc și la piață, că se apropie Paștele. Și atunci îmi dau seama că noi nu înțelegem că, de fapt, oamenii aceștia nu știu că ceea ce lucrează Dumnezeu este paternitatea și filiația duhovnicească. Și Părintele Rafael Mecă le spune, fraților, vrei un duhovnic bun, părinte? Zice, un duhovnic bun este în bocancii tăi, părinte. Tu care ai fost hirotonit mai ieri sau mai răsăl altăieri. Adică dacă tu spui problema cu psihanaliza și psihologia, n-ai înțeles nimic. Ceea ce trebuie tu să înveți, să înveți tu mai întâi, este încrederea mai mare în lucrarea lui Dumnezeu, prin preoția ta, prin... că nu degeaba zici, eu nevrednicul preot și duhovnic. Nu degeaba spui, de fiecare dată îți mărturisești nevrednicia. Și preotul, când se împărtășește, la fel spune. Și atunci, Părinte Rafael ne descoperă. Un duhovnic bun este cel care este hirotonit, cel pe care noi l-am ales. Și dacă l-am ales, se întâmplă un lucru pe care poate puțin îl bănuiesc. Că și fiii duhovnicești îl nasc pe Părintele lor duhovnic. Că și fiii duhovnicești, prin credința lor, prin dragostea lor, prin rugăciunea lor pentru duhovnic, sporesc discernământul duhovnicesc. Adică duhovnicul este și după măsura fiului duhovnicesc. Cum spunea cineva, Părintele Arsenie, la un moment dat, îi punea cineva o întrebare, Părinte zice, chiar Sorin Dumitrescu i-a pus întrebarea, Părinte zice, eu am să vă pun o întrebare proastă. Poate să nu vă spun. Zice, dacă întrebarea e proastă și răspunsul va fi tot prost. Adică, creștem împreună. Deci Părintele Sofronii descoperă lui Părintele Rafael Noica faptul că și fiii duhovnicești îl nasc cu Părintele lor duhovnic. Și de fapt discernământul este faptul că noi luăm martor de Dumnezeu în acest proces de transformare lăuntrică. Și atunci diacrisisul, acest discernământ duhovnicesc, este un dar. Este un dar de la Dumnezeu. Nu-l iei. Poți să citești tu tratate întregi. Dacă nu ți este dăruit și trebuie să te rogi să ți se dăruiască, prin duhovnicul tău, așa cum este el, atunci nu ai înțeles nimic din această mare taină pe care lucrează Dumnezeu. Pentru că încrederea în lucrarea tainică a lui Dumnezeu, prin duhovnic, este cea mai importantă. Deci, discernământul duhovnicesc nu se acordă individual. Adică, cer discernământ și după aceea începi să profețești, a se citi mari duhovnici ai Indiei și Părintele Paisie. Ați văzut că Dionisie Sfarasiotis, la un moment dat, avea, ai fi zis că are de, vedea noi, deci chiar se înspăimânta de acest lucru. Avem și noi, nu vreau să avansez mai mult, avem și noi o asemenea tentație că dacă a ghicit viitorul și nu știu ce, înseamnă că este extraordinar, de discernământ. N-are niciun discernământ. Discernământul părinților este foarte clar. Cel care dă discernământul este dreptul judecător. Îl vedem aici. Este Mântuitorul Iisus Hristos. Dacă citim Patericul pe Sfântul Antonie cel Mare și apoi pe Sfinții Părinții ai Pustiei și când erau ispitiți de cel viclean, știți care era formula? Era numele lui Iisus Hristos. În numele lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, te jur pe tine să-mi spui cine ești.
sau dacă ești. Și atunci, imediat se devala. De altfel există, în, apropo de discernământ, în povestiri despre anticrist al lui Vladimir Soloviov, există, la un moment dat, un episod, din câte îl predau aproximativ, în care se spune că a venit un prinț al lumii acestea, ceva, era, să zicem, așa, un transumanist din acesta, care reușea marile minuni ale tehnologiei, care a dat oamenilor tot ceea ce doreau. A eradicat bolile, le-a dat mâncare, le-a dat confort, le-a dat tot ce așteptau. Și atunci au hotărât să-l înscăuneze la Ierusalim, nu? Unde se putea, în altă parte. Și vă dați seama, era un prinț. Era prințul lumii acesteia. Și pentru că adusese prosperitate, până la urmă, toată lumea era mulțumită. Și atunci un călugăr l-a devorat și a spus, în numele lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, să ne spui, tu în numele cui ai făcut toate acestea? Și în momentul în care a făcut apel la numele lui Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, pe scandul acela, în locul acelui prinț frumos, s-a arătat un diavol întunecat și urât. Deci avem un temei și părinții pustie, de la Sfântul Antonie cel Mare și apoi toți părinții, ne arată că singurul în numele căruia putem să avem discernământ duhovnicesc este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Fără acest discernământ, noi avem și o problemă, acum vreau să vă spun, chiar în biserică. V-am spus, eu m-am pus problema, suntem considerați de către stat un fel de anexă filantropică. Adică un fel de... Doamne, biserica, dacă își mai are rostul, să se ocupe de... numai de sărași, numai de... E foarte bine să se ocupe, că e un criteriu. Dar biserica trebuie să nu uite un lucru. Ea trebuie să dea lumii ceea ce nimeni nu poate să dea. Că fundații și așa mai departe, mi-a pus problema în ce măsură această lucrare filantropică, socială a bisericii se deosebește de activismul occidental, protestant. Și atunci mi-am zis că trebuie să avem discernământ, pentru că unele fapte care par bune, zici, noi facem fapte bune și așa, păi fapta bună trebuie să fie evaluată în funcție de... În funcție de Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, pentru că și flămând am fost și mi-ați dat să mănânc, însetat am fost și mi-ați dat să beau gol și mi-ați îmbrăcat și așa mai departe. Dar în ce sens? În sensul în care Mântuitorul Iisus Hristos se identifică cu fiecare om, cu fiecare sărac, cu fiecare bolnav și așa mai departe, care are nevoie de ajutorul nostru, dar nu întrucât își rezolvă boala. Nu întrucât își umple burta și așa mai departe, chiar avem fundații, vin, își astâmplă foamea și setea și după aceea se întorc la urulacul lor. Nu aceasta este, cred că acesta este scopul. Deci discernământ înseamnă al aduce spre mântuire, al aduce spre Dumnezeu, spre Mântuitorul Iisus Hristos. A-i oferi această certitudine a credinței. Fără aceasta și activitatea filantropică a bisericii, oricât ar fi ea de eficientă, dacă nu se hrănește din liturghie, dacă noi nu reușim să-i aducem pe cei pe care îi ajutăm spre Sfânta Liturghie să se spovedească și să se împărtășească, dacă nu reușim să facem din lucrarea noastră socială o mărturie și o mărturisire a bisericii, atunci nu avem discernământ. Acum, într-adevăr, dacă vă amintiți în Filocalia 1, când vorbește despre Sfântul Antonie cel Mare, la un moment dat Sfântul Antonie le-a pus întrebare ucenicilor și a lăsat, nu știu, cred că vreo două zile așa, care este cea mai mare virtute. Și toți au venit cu un răspuns. Și cea mai mare virtute, până la urmă, răspunsul a fost deosebirea duhurilor. Sau dreapta socoteală, sau dreapta socotință, sau discernământul duhovnicesc. Este ceea ce astăzi, din păcate, lipsește, pentru că am uitat și, din păcate, mulți dintre duhovnicii noștri au trecut la Domnul. Părintele Sofian, despre care am vorbit aici, a fost atunci. După aceea, părintele
Ioan Chebălan, Părintele Justin Bârvu, Părinte Cleopa Ilie, și azi duhovnici, Ierosimonacul Paisie Olaru și toți cei care au fost la rugul aprins mari duhovnici. Nădăjduim că Dumnezeu va mai ridica asemenea duhovnici pentru că avem nevoie de deșertământ duhovnicesc. Eu nu aș vrea să intru în problema asta transumanism. Am spus, mi-am pregătit și eu un material, dar aici avem specialiști, așa că mă refer numai la acest discernământ. În ce sens? Deci, îi mulțumesc lui Daniel Mazilu. Sincer, citisem ceva de la site-ul la Cuvântul Ortodox. Da? Am citit ceva despre autorul despre care ați vorbit. Acolo m-am documentat mai mult, nu am citit. M-aș bucura că aceste lucrări să fie traduse în limba română. Eu personal, la ascetică și mistică, m-aș bucura să pot preda. Deci să am un subcapitol, discernământul duhovnicesc și marea iluzie a transumanismului. Și să sperăm că vom găsi asemenea traducători. Deocamdată vă mulțumim că ați deschis acest subiect și mai ales mulțumim că după o perioadă de participare pe Skype, acum sunteți prezent, mai ales la această duminică, duminica iertării și când începem postul mare. Să ne ajute Dumnezeu să avem discernământul duhovnicesc, mai ales în acest post al părăsimilor. Mulțumesc!